Statul de plată, Lohnabrechnung. Trebuie să primești lunar un stat de plată. Este important să verifici dacă toate orele sunt plătite și dacă reținerile făcute sunt trecute corect. Firma nu are voie să-ți rețină bani pentru echipamentul de lucru, mănuși, cuțite, etc. Concedierea, Kündigung, trebuie să fie înscris, altfel nu este valabilă. Nu trebuie să semnezi concediere. În cazul în care nu ești de acord cu desfacerea contractului de muncă, ai 3 săptămâni pentru a o contesta. Dacă primești o concediere, fără preaviz sau un Aufhebungsvertrag, desfacerea contractului de muncă de comun acord, poți avea probleme cu indemnizația de șomaj. Cazarea. Dacă firma îți oferă locuință, ai dreptul la contract de chirie propriu. În contract trebuie să fie specificat costul chiriei plus costurile utilităților, apă, curent, gaz. Costul chiriei nu poate fi prea mare. Dacă ești amenințat cu evacuarea, nu pleca imediat. Ai de obicei 3 luni de preaviz. În cazul în care ai probleme, sună la poliție sau la un centru de consultanță. Cunoaște-ți drepturile și protejează-te.